Hai să și bine v-am regăsit la un nou episod din GTA România 2 Android. În acest episod vom merge pe un câmp. Am auzit un mic ca și cum ar fi niște mașini abandonate pe acel câmp. Și de haideți să vedem dacă mitul este adevărat. Dacă vă place GTA România 2 Android, dați un like, share, subscribe și să strângem 15 like-uri la acest videoclip. Acum ne îndreptăm spre acel câmp. Mai exact, mitul nu știu dacă chiar este adevărat sau este fals. O să aflăm imediat. Cred că acesta este drumul. Nu știu, că nu m-am informat exact. Sperăm să fie acest drumul. Sperăm să fie acest drum. Nu mai avem mult. Și da, dacă vă place GTA România 2 Android, dați un like, share, subscribe. Haideți să strângem 15 like-uri la acest videoclip. Și da, uitați, mitul este adevărat. Uitați mașinile abandonate. Și da, dacă strângem 15 like-uri, voi veni după toate aceste mașini și le voi duce acasă. Voi a fost Irab G. Până data viitoare. V-am lăsat. Pa!